Vreau să-i mulțumesc lui Dan pentru tot sprijinul și ajutorul oferit pe toată durata celor 4 luni de zile de când ne antrenăm împreună. Am reușit cu ajutorul lui să-mi pun programul alimentar în ordine, să spun așa, am reușit să am un stil de viață mult mai ordonat. Rezultatele n-au încetat să apară, în ciuda faptului că n-am respectat întru totul toate indicațiile lui, dar sunt foarte, foarte mulțumit de parcursul și de progresul meu până acum. Vi-l recomand și vouă ca și antrenor pentru seriozitate, pentru amabilitate și pentru dedicarea lui când vine vorba de culturism sau de antrenamente fizice în sala de forță. Sunt foarte mulțumit de tot parcursul. Consider că Dan este un antrenor care este preocupat de elevii, să zic așa, lui, vis-a-vis de celelalte experiențe pe care le-am avut cu alți antrenori din Sibiu în trecut. El chiar se implică, chiar pot să-i spun că îi pasă de parcursul meu, se preocupă de modul cum execut exercițiile, se preocupă de programul meu alimentar. Am reușit să monitorizăm tot parcursul meu în fiecare săptămână. Deci toate argumentele mele sunt pro cu privire la Dan și vi-l recomand și vouă ca antrenor de fitness. Mulțumesc!